de important. Nu a avut absolut nicio intenție Alexandru Deaconu să dea penalti pentru Steaua, însă Cristi Nica a venit acolo unde se vine de obicei, în momentul în care se acordă lovitură de la 11 metri. Deaconu se sfătuiește cu Cristi Nica, îl întreabă, e sigur? Și Cristi Nica îi face semn că da. Iată preluarea lui Mihai Costea. Intervenția lui Felgheiras, nici vorbă de penalti la această fază. Mihai Costea a alunecat singur, chiar a avut timp să levite Felgheiras pe atacantul Stelei, nici vorbă de penalti. Un cadou făcut roșii-albaștrilor, una dintre echipele defavorizate de arbitrii în acest sezon. Execută Raul Rusescu lovitura de la 11 metri, un fotbalist foarte sigur, cu execuție, cu șuturi foarte bune, lovește foarte bine mingea Raul Rusescu. Să vedem ce va fi la această fază. Rusescu șutează, gol! Steaua 1-0, minutul 44. Raul Rusescu profită de cadoul făcut Stelei și deschide această partidă. Iată bucuria lui Rusescu, golgheterul roșii-albaștrilor, în acest moment cu 5 reușite. Execuție sigură a atacantului stelist. De acum încolo Brașovul nu mai are motive să se apere. A făcut-o foarte bine până în minutul 44, atunci când Cristi Nica a văzut ceva ce nu s-a întâmplat, respectiv faultul lui Felgheiras asupra lui Mihai Costea. Penalti dat de Alexandru Deaconu. Un penalti transformat de Raul Rusescu. 1-0 așadar pentru roșii-albaștri și probabil o pauză ceva mai liniștită în vestiarul Stelei.